Și așa începe povestea main eventului World Series of Poker 2025. Let's Poker! Cel mai mare turneu, cel mai prestigios. Foarte interesant, omul s-a comportat foarte bine la de-astea. Shawarma, frate. Nici în Las Vegas nu ne lasă. She doesn't know how to this, she doesn't know anything. Trebuie să iasă 5.000 de persoane în același timp. Am un secret de spus. Aceasta este o zi la care probabil visez de 15 ani. Bună dimineața aici, Georgica. Viața! Ziua 1 de la main, hai Georgica să mergem, tata. Ziua 1 de la main, uite și pe Deiu, uite și pe român cum se filmează singur, uite și pe ăștia cu Damigeana după ei. Da, ziua 1 de la main, multe suflete pe aici, nebunie mare. Mamă, ce-i pe aici, frate. O să încerc să filmez cât mai mult, sperăm să putem filma cât mai mult, că până acum Vegas-ul ăsta cam s-a ales praful de el. E adevărat, e ok. Până acum deșertăciune. Bro, suntem în deșert, ce? La botez ieri cum a fost. O, frumos ieri la botez. La ce botez? Am un botez la Aria. Are botez la Aria, da, e la costum, la negru tot. Am avut ieri un botez la Aria, 4400 am lăsat, 4 cărți, 4400, adică a fost 2200 PLO Championship, 1 milion garantat, foarte bun turneu. Recomand toată lumea, cine nu joacă încă 4, 5 sau 6 cărți, să se apuce cât mai repede, că oamenii sunt nerăbdători să bage fisel la centru. A, uite aici ce frumos, uitați-vă pe cer aici. Asta e un cer fals. Aici am ajuns în arena. Uitați-vă, asta e masa. Se vede? Cred că se vede, nu se vede ceva. Ăștia slei noștri, Georgica. Uite, poți câștigi un leu de ăsta de aur. Dar mai făcut reclamele ăștia. Cu Taipei, cu Hei, cu ea. Le mai facem ea reclamă. I will prefer Am ajuns la masă. Avem 60.000 de fise aici de început. Prima pauză a zilei, mă rog, a doua pentru toată lumea, prima pentru noi sau pentru mine, că eu am venit mai târziu. Am avut o mână foarte mare, deci deschide cut-off, 600 la 200, 300, 300 jucăm, nu? Da, mă rog, el are mai puțin, are 40, eu joc 70, să zic. 600, noi 2200 din buton cu damele, fold, el call. Popă valet 6, 2 carouri, o neagră, noi avem dame roșii, check el 1600 noi, păi ți-am zis, 2200 ori 2 plus blindurile, deci o treime, standard 30%, știi când nu știi ce să faci, dai o treime. Exact. N-are ce să fie. Cel mai prost zic pe bord. Așa, dăm o treime, omul call, turn 10, se face și cu neagră, deci 2 carouri, 2 negre, check. Putem intra și la rachetă ca să arunce orice, dar nu... Mi-am notat ziua 1, nu blufăm tot stacul. Păi nu, că dacă m-aș juca un turneu cu oameni competenți, m-aș merge la overpot și rachetolin. Că eu așa știu, de la 4-5 cărți eu așa mă joc. Când avem blocări, o am. Dar am ales să nu. Check. River Popă. Foarte interesantă carte și domnul stă 5 secunde și îmi dă pot. Blocăm foarte bine popă damă, popă valet mai face și raise pe flop. Adică blocăm toate comurile de popă, da? Da, joacă multe, omul are 60 de ani, adică na. Joacă multe băi? Da. Nu pierde. Very good. Da, ideea e, l-am ținut în tank, am zis că stau să ceară lumea timebacks alea, să văd cum reacționează. Foarte interesant, omul s-a comportat foarte bine la de-astea. Și cumva, pe final, mi s-a părut mie că începe să-i plece gâtul și am dat call. A avut zecari, full. Zecari. 10 pe turn. Interesantă, mână nu-mi pare rău, ne-am refăcut instant în 3 mâini. Ăla-i Nishan. Let's Poker! I'm enjoying you, brother. Super tilted. Why you're super tilted? Bro, one lady, she doesn't know how to this, she doesn't know anything. She's squatting every hand she stands up. Yeah. 14, 13. She gives back, she tilted me. I swear, I couldn't leave the table. I lost half of my stack. It's okay, bro. There's always next year. Huh? There's always next year. How long you been here? I arrived on 20th of June. 2 weeks. Yeah. Nice. Yeah, it's good. We also been to LA to party a little bit. Bună dimineața! Neața. Pot să zic și ziua. Zi ziua dacă... 28. Ziua 28. Ziua 28 pentru mine. Aceasta este o zi la care probabil visez de 15 ani. Mai exact, aceasta este ziua în care voi juca primul meu main event de World Series of Poker în Las Vegas. Eventul al 16-lea? Cred că e al 4-lea sau 5-lea. Veteran, aș spune. Nu chiar, că n-am niciun cash, da.
Contează că ai fost prezent, ai semnat cu Andica, știi? Da. Nu e important să câștigi, e important să participi. Experiența e importantă, da. Dar nu ai făcut. Asta e planul. Niciodată nu funcționează planul, dar îl facem mereu. Atacăm. Mă pregătesc de 15 ani pentru ziua asta. Bun, o să joace și Mița astăzi. Probabil o să vă facă și el un video, adică nu văd cum ar rata Mița video cu main event-ul. Soare, Iulica și Florian au jucat ieri. Soare nu a reușit să treacă ziua, din păcate. Iulica și Florian au avansat în ziua 2. Acolo trebuie să ajungem, la Horseshoe. Acolo se va petrece magia. Sau la Paris, nu știm încă. Ai vrea la Horseshoe? Aș vrea în Amazon să joc. Ce e Amazon? Aia unde sunt TV tables. Amazon se numește? N-am jucat niciodată acolo. Da. Unde ești ca Soare? Soare a jucat. Acolo. Main. Unde mă duce? Unde te duci? Acolo îi distrugem. Ne dați nouă un tichet de parcare, vă rugăm? Cum ai zis? Atmosferă de scandal. Atmosferă de scandal. So tell me what you're thinking of. Va trebui să mă opresc, să ne înregistrăm. Mergem pe main event. Aceasta este masa noastră. Treabă pe grup totuși. Horseshoe Blue C3. M-am înscris în turneu. Avem un drum de străbătut până la sala care se numește Horseshoe. Pe Crentinio l-am lăsat în sala care se numește Paris. Am un drum de 5 minute de parcurs și așa începe povestea main eventului World Series of Poker 2025. Sunt pregătit. Domnișoara Mademoiselle a primit un upgrade, acum stă pe un procesor. Urmează 11 zile, dacă nu mă înșel, de main event. Scopul este să supraviețuim în fiecare zi. Nu contează cu câte fise, nu contează. Este un maraton al supraviețuirii și mă pricep la asta. Aceea va fi masa noastră. A început. Ne auzim la pauză. Am ajuns la prima pauză. Așa arată aglomerația de la WSOP. Trebuie să iasă 5.000 de persoane în același timp, ceea ce nu e ușor de realizat. Am făcut un pic de chip-up în primul nivel. Am început cu 60.000 de fise, iar în momentul de față sunt undeva pe la 83.000. Am avut un spot unde am flopat 2 perechi și am reușit să luăm o treime de stack, ceea ce nu e puțin. Am început frumos, am început bine, exact cum mă așteptam. Ne auzim la următoarea pauză. Am ajuns la următoarea pauză. Avem 105.000 la următorul blind de 200-400, ceea ce înseamnă 250 de blinduri. A mers foarte bine, foarte smooth. N-am jucat mult, dar atunci când am intrat în poturi le-am câștigat. Am masa foarte bună. Există un singur... Doi, de fapt, există 2 regulari, dar după cum v-am spus, nu mișcă nimic astăzi, nu trece nimic de mine. Avem 20 de minute pauză și aici ne-am împotmolit. M-am dus să mă întâlnesc cu Miță, Miță care a sărit și el în main event și are nevoie de o cheie de la mașină. Trebuie un cric, nu știu, trebuie o roată de rezervă. Până una alta ne bucurăm de aglomerație. Pauză scurtă rău de tot, 20 de minute, dar mi-a cam 6 minute să ies, 6 minute să intru. Deci pauza 8 minute, efectiv. Urmează încă un nivel de 2 ore, după care avem dinner break, 75 de minute, după care mai jucăm încă 4 ore. Salutare, Daisy în mașină, avem dinner break, adică am jucat 3 nivele, avem un început foarte, foarte bun, avem 125-130 de fise, masă foarte bună, bineînțeles, prima zi la main, pe regular mai tight așa. No, am avut situații foarte bune, oameni care au achitat, că altfel n-ai cum să faci fisele astea atât de repede, doar ce am terminat 200, 400, 400, cred că jucăm 300-500 acum. Și terminăm cu 3 cu 6, mai sunt 2 nivele de jucat. Mergem până acasă să mâncăm ceva
N-am avut chef să mă duc pe nicăieri la niciun restaurant, mâncăm ușor niște legume. Ce mai avem pe acasă? Cum am terminat, campionule? 600. 64? Bravo, Da. George, că e plus, nu-i minus? Plus 3 E plus, tati. Mai suntem 1.000.000 de oameni oricum. Da, da. Am terminat și noi cu 141.700, am avut o zi bună, am primit un cadou acum la final. Mâine zi liberă. Ce facem, Georgica, mâine? Hai, piscină, padel. If you have never done the bagging Și un șpriț. process before, dealers, please Da, let us fără know. șpriț. Ajungem acasă și poate mai facem o discuție, așa? Sau nu, mergem la șișa. Unele lucruri revin în viața noastră, altele dispar. Azi va reapărea în viața noastră șișa. Bun, avem dinner break, 75 de minute și la dinner break nu avem foarte multe opțiuni pentru mâncare. Drept urmare, avem un Istanbul kebab. Shawarma e shawarma, frate. Nici în Las Vegas nu ne lasă. Long story short, am 101.000. Urmează blind 300-500 dacă nu mă înșel, deci lucrăm cu 200 de blinduri. Am fost destul de mort în precedentul level de 2 ore. Mâncăm și mai jucăm 4 ore pentru astăzi. O aglomerație aici, dar nu vă vine să credeți, e și normal, gen 5.000 de oameni, călare pe 2 restaurante. Complicaua. Trebuie să fie și Creintul pe undeva pe aici. Creintul s-a dus să mănânce un ramen. Eu îi dau cu shawarma, tată. Dai bunătare. Hai să tac asta. Bun, avem legătura. Următoarea pauză, WeMade, avem 125.000 la următorul blind 600 și ultimul nivel de 2 ore pentru astăzi. Avem dublu starting stack, masa este senzațională. Senzațională. Tot fieldul arată, e greu să nimerești rău, trebuie să rulezi rău de tot. Da, mă duc să iau o gură de aer. Am stat 2 ore pe scaun, nivelele. Bun, nivelurile sunt de 2 ore aici la main eventul de la WSOP, e o structură senzațională. Let's go! Pauză. Mamă, ce gălăgie e aici. Nu știu dacă e cea mai bună idee să vă filmez pe aici. Dar gălăgie mare rău de tot, că sunt 756.000 de persoane. Hai să ajungem într-o zonă mai liniștită un pic, să pot să vă zic adevărul. Am un secret de spus. Am reușit! S-a trecut în ziua 2. Am 103.000 la noul blind de 400-800. Asta înseamnă 130 de blinduri. A fost o experiență intensă. E cel mai mare turneu, sau nu neapărat cel mai mare, cât cel mai prestigios turneu din lume. Toată lumea foarte tight, foarte atentă, nimeni nu vrea să piardă fise. Bine, depinde, că am văzut și jucători veniți să joace. Și au ieșit. Lunguță zi, am jucat 12 ore efectiv, 5 levels de 2 ore, plus pauze, 75 de break și încă 2, I guess, da, încă 3 pauze. Ieșim din hotel, unde mă așteaptă Miță, sau o să-l aștept pe Miță să mergem împreună acasă. A făcut și el ziua 2, 140 de chei, ceva de genul, care înseamnă foarte, foarte multe, peste 150 de blinduri. Și Georgica, Craint, 64.600. Deci lucrăm cu 80 de blinduri plus toată lumea. Mâine day off, mă bucur de zi de relaxare și ne auzim mai târziu. Arrivederci! Ce filmezi ceva? Normal, bro, filmez cum se cheie seriile. Final de zi 1 de aici cu prietenii noștri este europeni.
the next day. Return City Bucharest. 2 adulți, 2 copii. Bună dimineața! Deci din Ce deșert. frumoasă e viața! Avem aici cel mai mare stack din casă la main event prezent. Cum stăm? Până acum, cel mai mare stack până acum. 141.700. Ce de fise! Ziua a doua la main event pentru mine astăzi, pentru Mihaiță mâine și pentru restul băieților din casă. Din păcate doar soare a ieșit. Pentru mine Adică astăzi... nu știu cum se zice. Din păcate doar soare a ieșit. Din păcate soare a ieșit. Mai suntem restul. Dar știi cum e aia cu ăla, cu regele chinez, cu copilul care a căzut de pe cal, știi? Cum? Nu știi pilda aia. Îl trimite pe ăla la război și cade și rupe piciorul. Și cum își cade și rupe piciorul de pe cal, lumea merge la război, știi? Și poate e bine, poate e rău. Și așa O știu, da. Mihaiță joacă mâine, adică cu restul băieților, ziua a doua la main event. Eu o să joc azi. Azi mă joc cu Creintul în piscină, la încolo. Capibara-ul meu. Cine n-are capibara să-și cumpere. Sorele o să meargă la 1600 mystery la Win, băieții sunt liberi. Da, ce să vă mai zic, facem stack mare astăzi, că de-aia ne ducem. Am un flamingo cu mine, eu te la el. Că am filmat pentru shortul de pe, așa, să vezi că ți-am filmat pachetelul și cum te pregătești. Eu zic că poți să arăți și tu ce conține pachetul. Pachetul pentru ziua a doua, fiți atenți cum o duc. Căști, starting pack ăsta. Suc de lămâie, ghimbir și pineapple, cum se zice, ananas, un baton proteic, niște fructe de pădure, ca să nu ne dea prea mare spike-ul glicemic, o proteină și niște somon cu salată. Și aici vorbim cu nevestele din România. Ce facem noi în ziua liberă? Stăm la piscină. Campionii noștri. De cele mai frumoase locuri din Vegas, piscina de la Win. Venim aici ori de câte ori avem ocazia. Ne mai și relaxăm. Între timp, băieții îs la joc. Iulian, Duță, Munteanu și mulți alții. Suntem mulți anul ăsta. Ar fi frumos un deep run. Vedem unde ne duce viața. Prima pauză la main event, avem 110.000, o să începem blind 1000. Stăm bine, masa, am văzut și mai bune. 20 de minute, pauză, ies un pic la soare că ne țin ăștia aici ca mici în congelator, e frig de leșini. Aici apare 40 de grade. Ce să-i faci, n-ai ce-i faci. Eu și cu Tuțană jucăm astăzi, dar nu știu unde e. Apare 40 de grade, înăuntru 20, dacă sunt 20. Și cu bluză nu reziști. Am pus badge-ul Let's Poker, am luat flamingo și dăm pe ele. Dinner! Mores, avem 100.000. O să începem la blind 1500. Am fost pe la 150.000, acum am scăzut înapoi la 100.000. Am avut un spot, Valens versus Pop pe 10 off, m-a trebuit. Am dat alcool 60 de blinduri deep, mi s-au părut multe să fac stack off și în fine am pierdut-o aia destul de măricică. Mă duc să mănânc ceva bun și o oră pauză. După aia se mai joacă 2 nivele și gata, se încheie ziua. Minim 200.000 încheiem, normal, planul e făcut. Sunt gata să-l execut, nu o să cerșesc, nu mă comunicați, nu frumos. Cam atât. Update de la meni. De acasă am ieșit. Mihai day off. Bravo lor, n-a ieșit planul. Niciodată nu funcționează planul, dar îl facem mereu. It is what it is. A dat drumul la filmare. Bună dimineața de aici din mașină. Bună dimineața de aici din mașină. S-a plecat la ziua 2. 2D. 2D, ziua 2D, unde avem 3 titulari. Scoate capul de acolo. Capibara. Da, urmează o zi interesantă, lungă. 5 nivele sau niveluri? 5 nivele. Nivelul Nivel cred că e sunt la etaje. Exact, Da. nivelul e la bloc. 5 nivele de 2 ore bucata. Ce ați făcut, băieți? Nu-s vreo 2 după el. La restară. Deci așa, avem 141 de chei. 141 de chei, eu am 103. Crentiniu are 66. Asta înseamnă 80 și ceva de blinduri plus. 60 ceva. Da, mă rog, avem blinduri multe rău de Jucăm tot. 400-800 primul nivel azi și terminăm la, hai să ne gândim, 1000-2000 terminăm și primul level din ziua... 1000-2000 terminăm? Da, la 1000-2000 terminăm, pentru că primul blind din ziua 3 este 1000-2500. Perfect. Deci, ca să știți cum... Deci suntem deep și vom fi în continuare deep. Deep 10 zile. Da, 7 iulie astăzi, 7-a. 7-7. Aliniere completată. Ziua lui Ninel, la mulți ani, Nino. La mulți ani, Nino. Să băgați niște ambulanțe pe aici. Nino. S-a început ziua frumos.
Cu o greșeală în aplicație. Mi-au greșit poker room-ul, mi-au dat numărul de masă și locul, doar că în aplicație scria greșit. Atențiune băieții de la WSOP, ar putea să aveți nevoie de aplicația Les Poker. Nu se întâmplă așa ceva în Les Poker. Bun, ajungem acum 262. Nebunie total aici, am vrut să mă duc la baie. Uitați-vă ce coadă e la baie. E nebunie, deci asta e coada de la baie la finalul pauzei. Nici nu vreau să știu ce a fost la început. Nici nu știu câte mii azi, 4000 și ceva, plus mai au și alte side-uri la 600. Am zis că e waiting list de 1500 de oameni. Nebunie! Oricum, cel mai frumos loc de jucat poker de departe, organizare exemplară, ținând cont câți oameni sunt. Nici nu vreau să știu ce înseamnă logistică pentru un asemenea turneu. Sunt foarte speriată lumea să facă value, dau checkback-uri cu trips. Foarte, foarte tight toată lumea, dar luăm cleștele și scoatem de lei, fără probleme. 4041, rămași din 9626 de jucători momentan. Nu știu când se oprește lei tregu. Pauză. Am scăzut la 100.000, tot stăm bine, o să fie 600.200. Ne întoarcem, am fost afară să luăm niște aer, niște soare. Uitați-vă, vă rog, ce e aici. Așa, am avut un nivel foarte ciudat, așa, o grămadă de mâini, foarte tight oamenii. De-aia că merge bine la nou showdown. Merge bine cu trebuie bluff, merge bine cu open light. O să începem să ducem precis și la showdown, nu fac așa. Trebuie să înceapă, m-aș mira să înceapă la fix. Nu începe niciodată la fix. Ne auzim pauza viitoare. Pauză din nou fraților. Avem 130.000 la 1500 o să fie. Ne dăm cu... cum se numește ăla? Cu roller coaster-ul. La noi se zice Ringispier, dar mă rog. Zi frumoasă, zi interesantă. Oamenii joacă foarte închis. Încercăm să-i deschidem ca pe raci. Avem multe mâini în care am dat în zid. Na, oamenii joacă foarte, foarte tight și la început până mi-am dat seama că toți sunt foarte tight, m-am dus foarte mult cu team value, pe ei nu merge cu team value la ei, niciun team value. Gen am deschis dame, mi-am luat 2 coluri, pe as vale 5, check, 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 turn as. Am dat pe 25%, mi-am luat call de la amândoi, river vine 3 sau ceva, se pune backdoor flush și merge check all the way. Și domnul din buton avea as 4 off, adică foarte, foarte închis se joacă, dar frumos. Mergem acum să mâncăm, am luat repede o shawarma de asta. Aici Georgica de la Buzău, mănâncă frumos. Ia, ce zici, cum e? Nebunie. De toate, cred. Chiar bună. Cazinoul de la Horșu, pe ăsta nu prea l-am filmat. Dacă nu stăm în turnee, nu prea pot să vă filmez cazinourile, asta este. Aici este un food court, mâncare mai ieftină, așa, mai rapidă. Chestii nu foarte sănătoase. Thank you. Da, e marketată că cea mai bună pizza din Vegas, cea mai proastă. O, domnul Ciolte, felicitări, domnul Călinuș! Ciao! Felicitări, Călinuș! Mersi. Felicitări! Băi, mă ocup de vlog. Foarte tare. Caut ceva de mâncare aici, nu este link. Ba da, bro, sunt multe, dar dacă nu ți-ai comandat din timp, ești tragi prost. Bagă-te la ăsta. Călin Ciolte, jucător foarte bun, tocmai a dus ieri Orleans Main. 600 buy-in, o luat 120 de cash, cred că. Uitați-vă cum stau șacalii aici să mănânce. Uitați-vă, fericire. Cum se citește fericirea? Cum stăm? Bine, avem 140. Așa joc mereu. 6 237. Talent, sunt sutic aici. Hai, poftă mare. Avem 5 plicuri. A zis Dragoș că vrea să le tragă pe toate deodată. Așa, lasă să te ghidezi. Ia să vedem unde sunt alea mari. 3 de alea mari. Asta zic. Avem railul la plicuri. Băieții. Hai, Dragoș, trage ca să cai de joc. Pune unul deoparte și trage-le pe celelalte. Acolo sunt... Stai un pic, nu-l trage. Stai. Multe. Hai. Primul de 500. Au venit foarte proaspete. Tragem mare. Ia să vedem. Haide, mă. Haide, 5.000. Nu, 500 sau 50.000. De ce ai fi zis 5.000? Mă limitez la 5.000. Ia să vedem. Come on. Bun. Vamos! Bună seara de la Copita Calului. Dacă zic ce mi-am făcut aseară, mi-am fiert 4 ouă, am luat o pungă de chipsuri, le-am zdrobit, le-am pus cu ouă. Hai că te descurci, ai imaginație. Ne apucăm de... De ce ne apucăm noi azi? De 2200!
Cam atât de multă lume. O să ne ia 15 minute să ies de aici. Cred că e important să se vadă și partea asta a pokerului, nu doar lugu, plimbărică, mâncărică. Turneul ăsta este un maraton. Nu contează câte fise ai în ziua 1, ziua 2 sau ziua 3.